La mulți ani, România! Eram fericiți și nu știam, mână în mână, împreună, la aceeași masă, prieteni, fără măști, suflet lângă suflet. Apoi a venit încercarea, care ne-a desprins mâinile și ne-a luat bucuria de a ne simți aproape. Unii dintre noi au pierdut poate un frate, o soră, un părinte sau un prieten. A fost și este greu. Dar am învățat că doar împreună putem trece podul care pare de netrecut. Poate nu întâmplător, în clipele de bucurie, românii fac o horă și își prind mâinile strâns, așa cum au învățat din străbuni. Așa a fost și astăzi. Cu steagul cel drag în suflet și cu port mândru s-au bucurat, iar bucuria aceasta a fost și mai mare, mai ales după ultimii ani grei. La mulți ani, drag român! Zâmbetul de astăzi să nu-l pierzi în toate zilele ce vin!